Učimo se romunščina. Tema lekcije: kuhinjski pripomočki. Un cântar de bucătărie. Kuhinjska tehtnica. Un temporizator de bucătărie. Kuhinjski kasovnik. Un termometru de bucătărie. Kuhinjski termometer. O pâlnie. Lijak. O presă de usturoi. Stiskalnica za česen. Un storcător de citrice. Ozemalnik citrusov. Un zdrobitor de cartofi. Tlačilka za krompir. Un tăietor de pizza. Rezalnik za pico. Foarfecă de bucătărie. Kuhinjske skarje. O pensulă de patiserie. Copič za pecivo. Un grătar de răcire. Mreza za ohlajanje. Un suport pentru oală. Podstavek za lonec. Un deschizător de borcane. Odpiralec kozarcev. O tavă pentru cuburi de gheață. Modev za led. O racletă pentru aluat. Strgalo za testo. O sită pentru făină. Sito za moko. Hârtie de copt. Papir za peko. Forme de copt. Pekovske kosarice. Forme pentru brioșe. Kosarice za cupcake. Scobitori. Zobotrebci. Frigărui de lemn. Lesena nabodala. Sfoară de bucătărie. Kuhinjska vrvica. Tifon alimentar. Sirarska gaza. Un poș de patiserie. Dresirna vrecka. O răzătoare. Strgalnik. Un tel. Metlica. Un sucitor. Valjar. O cană gradată. Merilna skodelica. O lingură de măsurat. Merilna žlica. O sită. Sito. Un deschizător de conserve. Odpirač za konzerve. Un desfăcător de sticle.
Odpirač za steklenice. Opâlnie. Osită. Osită pentru făină. Želite zavedno ohraniti te besedo v spominu? Obiščite Flaškaroluna, ter brezplačno vadite ta in na tisoče drugih kompletov. Povezava je v opisu.